Îl știi foarte bine. Așa cum colegii noștri de la Observator au pe Mihaela Călin la Londra pentru nunta anului, practic, și noi îl avem pe Marian Dutu. Nunta anului, pentru că eu încă n-am anunțat nimic. Acum vine Carmen Hara și poate vorbim. Este într-o suburbie a Londrei, la Essex. Tot la Londra? Da, pentru... Plecat, era ieri aici. E îndrăgostit de Meghan de mic, de când a văzut-o în filmul The Suits, ăsta cu avocații. Costumele. Că era iubita lui Mike Ross, Michael Ross, știi? Da. Și Duță a zis, băi, uite, pe banii lui a plecat. Dar pare... Ce pare? De unde au motive tradiționale pe la Londra? Păi în Essex, bă, nu e chiar. Essex. Este dincolo de arondismentul. Da, de... și sunt pregătiri de nuntă, înțeleg că... Sunt pregătiri de nuntă și, bineînțeles, Duță este șeful protocolului. Hashtag o cârț, adică... Marian, dezvoltă, te rog, ce gătiți pentru... Hello! Hello, Mr. Marian! How's your Zuzu? What's the cooking? What's cooking? Hello, Mr. Răzvan. Hello, Mr. Dani. Imediat vă spun, hai să trăiți. Fiți atenți că am o mega exclusivitate. Sunt singurul jurnalist acreditat la Palatul Windsor. Este Castelul Windsor, locul unde are loc nunta regală. A vrut să încă o Windsor. Mega exclusivitate. Puteți să puneți acolo flash, flash, flash. Ce se întâmplă? Prințul Charles, pentru că iubește foarte mult România, le-a făcut o mega surpriză tinerilor căsătoriți și meniul va fi tradițional românesc pentru tinerii căsătoriți, Harry și Meghan. Acum, noi suntem în grădina Palatului Windsor, parcă se zice, așa se zice, și veți vedea ce se va servi la nunta regală. Să trăiți, bună ziua, sir, să trăiți. Hello, sir. Să trăiți, bine v-am găsit. De unde sunteți venit și cum ați ajuns aici, în Londra? Pentru că eu am venit pe cont propriu. Suntem veniți din București, din cartierul Crângaș, mai de seamă. Din Crângaș. Și ați fost chemați aici să faceți ceva tradițional românesc pentru nunta regală. Da, prima oară am crezut că este o glumă, dar până la urmă chiar s-a dovedit a fi adevărat. Vreau să-mi spuneți în felul următor, ce se va servi la nunta regală și încă o dată le spun colegilor mei să pună flash, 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 pentru că este senzațional, până acum nimeni n-a știut meniul. Ce se va servi? În primul rând, mititei tradițional românești, continuăm cu frigărui de pui, cu cârnăciori, niște coaste marinate, ciolan presat, cartofi noi, cartofi țărănești, avem... Chiar prințul Charles a comandat meniul? Da, el însuși a spus ce să pregătim. Și pentru că englezii știți că servesc ceva, văd, după să-și revină după cocârț, le-ați adus și niște murături. Da, murături umplute pe penaș, ardei umpluți, castraveți umpluți, varză, gogoșari umpluți cu varză, avem și niște cococi ca să meargă, să nu mănânce pâine, să le dăm niște cococi. Vreau să vă spun ceva și să le spun și colegilor, încă o dată mă așteaptă o primă, mă așteaptă o mărire de salariu, singurul jurnalist acreditat din România, aici, în curtea palatului. Eu stau undeva acolo la camera 4, eu acolo am cazare. Dumneavoastră unde aveți cazare? Un etaj mai sus, cred că deasupra dumneavoastră. Știu că etajul 3 sau 4. Nu știu frumos, sigur. Liniște, aici aer curat. Da. Haideți să vedem, pata, carne, englezii. Ce le-ați mai pregătit, domnule, onorat, să faceți meniul pentru nunta regală? Cum de la nicio nuntă nu-mi lipsește peștele, am spus să facem și niște pește. Prăjit la grătar, niște macrou, doradă, avem și scrumbie. Crap, somon. Și flash, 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 încă ceva. Ciorbă de potroace pentru a doua zi? Este în calcul, o luăm în considerare și o facem duminică dimineață, pentru că atunci se va servi ciorba de potroace. Domnule, senzațional, nu știu dacă mai pică semnalul, dar suntem tocmai în Anglia, sper că ne-am auzit. Vreau să vă prezint că dincolo avem și ceva dulce, ceva tradițional, o plăcintică, ceva, nu? Da, ca și desert așteptăm cu... plăcintă cu brânză, avem poale în brâu moldovenești. Zic să nu ne punem poalele în cap aici, adică să ne facem de rușine, da? Nu ne facem de rușine. Să mergi dincolo la colega. Felicitări, toate cele bune, ne vedem la nuntă mâine. Okay. Haideți să văd aici ce se servește, domnule extraordinar, domnul Răzvan, domnul Dani, n-ați mai avut voi reporter ca mine să ajungă la nunta regală. Să rămâne domnița dumneavoastră, de unde sunteți? Suntem puțin ca în galben, dar cred că e de la prelată, nu? Da, de la cort. Nu de la emoții. Nu de la emoții. Doamnă, cum e să faceți plăcintă pentru nunta regală și ce pregătiți aici? Pregătim plăcinte poale în brâu să vadă și englezii cum se mănâncă la noi în Moldova. Care este rețeta? Să nu ne fure rețeta. Avem un aluaca de cozonac,
Și umplutura, brânză dulce și stafide, brânză sărată și mărar. Extraordinar, doamnă! De unde sunteți din România? Din Botoșani. Din Botoșani și venirăm aici în Anglia, îi nenorocim. Doamnă, felicitări! Oricum, cred că special v-a sunat prințul să vă cheme? Da, da. Prințul... Pe fix v-a sunat, nu? Da. Gata, sărămâinile. Prietenă cu Meghan Mahan. Sunteți prietene cu Meghan? Da. Spuneți-mi acum, la final, ce mai avem acolo? Ce ați mai pregătit? Avem alivenci moldovenești. Alivenci? Ce asta? Cea mai veche rețetă de prăjitură moldovenească. Haideți mai aproape. Are ouă, lapte, brânză, smântână, mălai, unt. Și englezilor până acum le place? Au încercat? Da, să știți că am avut engleși care au servit. Și avem cozonac pentru masa regală. Cozonac, da, și cozonac? Da, da. Extraordinar, doamne, eu vă mulțumesc foarte mult. Domnul Răzvan, domnul Dani, cam atât de la palatul, de fapt castelul Windsor din Anglia. Ce mai pică semnalul, îți dai seama ce am scris istoria astăzi. Domnul Răzvan, domnul Dani, cam atât de aici. Mi-am nenorocit primul, dar și mi-e umple de bacul meu. Știi ce mi-e mie? Că ne-a luat 13 ani să ne dăm seama care e direcția ta în partea asta de lume. Bravo, băduță! Bravo, bravo! Direcția Anglia! Yes, yes! Avem nevoie... Să bring something to fața de masă. Avem nevoie de mie să-mi aduci ceva cu bac. Dă-mi un singur detaliu, te rog, tehnic, mă interesează foarte mult, că n-am văzut fișa de deplasare. Da. Cine filmează? Cumva, filmezi cu Cornel al meu? Nu! No. Just a moment, please, stai să te pun mină bună. Give me the camera. This is my colleague, Cornel. Recunoști? Să știți că nu este transpirat de la căldură, ci de la ce am văzut de ieri de la Nicolae încoace. Bă, dar cum trage bățul scurt? Și nu suntem foarte mulți români aici. Da. Foarte mulți români. Ia uitați, mai sunt români acolo, pentru că sunt mulți englezi. Adică se servește la greu. Și avem puțin în partea dreaptă, dacă se vede, și cocârți de-a nostru românesc, îi punem mâine în orăcin lume. Scriem istorie. Ia uitați, coniac de Gârbova, murată, afinată, zmeurată. Pa, panduță, mulțumim, ajunge, mulțumim. La Windsor și face din numele. Windsor. Nu, deci m-a terminat, bravo, mă. Ce vorbești? A, premieră. Dar nu spunem oamenilor unde... Da, mergeți la Londra. Să spunem oamenilor unde... În ce parc e Elena, Duță? Să spunem oamenilor... Din mica Londra, vinerea viitoare cu Răzvan și Dani. O urbe... Da. Am înțeles. Ne dezvelesc ăștia statuia. Un parcul național, Mistrețe, și parcul național retezat. Care parcul național? La Lia Manoliu. Ah, în zona Lia Manoliu, de unde am făcut și cu peștii, am făcut și cu mieluțul. În fiecare weekend se întâmplă ceva foarte fain acolo și, bine, dacă sunteți vecini, deja după miros l-ați orientat. Și da, mulțumim, Duță. Mulțumim, Duță. Au venit provincialii pe la noi.